Bună ziua tuturor! Vreau să vă prezint mașina de spălat Sharp cum eu o întrețin. Adică mai puțină energie, pitens să depune calcar. Apa, știți când Chișinăul e foarte rea, adică e dură. Ce facem în situația asta? Am procurat sare de lămâi la orice magazin alimentar. Linela, Kaufland, nu știu, găsiți pe la magazinele alimentare. Ce facem? Puteți să puneți aici, în doi, în loc de praf de spălat. L-am închis. Dacă ați spus, cât am uitat să vă spun, punem 150 de grame de acid citric. Nu, așa scrie sare de lămâni. Am pus în numărul 2, l-am închis. Acum regimul care eu prefer mai mult să pun ceva, mai presupunem coton, da? Aici găsim temperatura 90 de grade. Spin. Adică pot să pun chiar câte 400. Ce înseamnă spin? Adică centrifugă. Am pus 400, au ieșit la 3 ore. Iată, în mașină nu-i nimic. Încă un moment. Adică puteți să puneți și aici sare de lămâie. Dar puteți să o puneți și aici. 150 grame e destul. Ați încuiat, i-ați dat start și economie de energie. Și plus întreține stănul la mașina de spălat. O zi bună tuturor!